Bun găsit, dragii mei, la horoscopul aferent lunii noiembrie. Înainte de a începe, vă reamintesc faptul că vă sfătuiesc să urmăriți și videourile aferente zodiilor în care aveți ascendentul și luna amplasate în hărțile voastre natale. De asemenea, nu uitați că acest horoscop este unul general, așadar tratați-l ca atare. Dacă doriți analize individuale, analize astrologice individuale, atunci vă invit pe site-ul meu www.terapieprinastrologie.ro la secțiunea magazin, unde veți găsi toate serviciile astrologice puse de mine la dispoziție pentru voi, astfel încât să puteți parcurge acest drum al autocunoașterii cât mai facil cu putință. Vă invit să vă abonați și pe paginile de rețelelor de socializare de Facebook, Instagram și TikTok, unde mă găsiți tot cu terapie prin astrologie. Și de asemenea, dacă nu ați făcut acest lucru deja, vă invit să vă abonați canalului meu de YouTube și să apăsați clopoțelul pentru a fi notificați ori de câte ori eu postez ceva nou. Așadar, haideți să vedem ce ne rezervă astrele în luna noiembrie. Bun găsit, dragi nativi ai zodiei Gemeni, și bine ați revenit la horoscopul aferent lunii noiembrie. Vă reamintesc că acest video este pentru toți cei dintre voi care v-ați născut în acest semn zodiacal, dar și pentru cei dintre voi care aveți ascendentul, descendentul, luna, planetele Marte, Venus sau Mercur, dar și unul dintre cele două noduri lunare amplasate în acest semn zodiacal în hărțile voastre natale. Vom discuta în cele ce urmează despre începutul, mijlocul și finalul de lună. Pentru voi începutul de lună este unul intens, toată luna noiembrie vă va provoca, pentru că Jupiter, marele benefic care actualmente se află în semnul vostru zodiacal, este în mers aparent retrograd, așadar energia sa este ceva mai apăsătoare și cumva șansele, oportunitățile, ideea de expansiune pot fi restricționate, pot fi limitate. Mai mult decât atât, acest lucru se poate întâmpla cam în orice segment al vieții voastre de zi cu zi, de la relația cu partenerul, la relațiile cu cei din jur, la relația cu copii, la modul în care interacționați cu jobul vostru, la obiceiurile voastre zilnice și chiar la sănătatea voastră, dragilor. Trebuie să fiți cu băgare de seamă la ceea ce se întâmplă în plan subconștient, pentru că acolo puteți extrapola, să zic așa, puteți exagera anumite frici, anumite gânduri, anumite dușmănii pe care le aveți în raport cu anumite persoane din viața voastră, cu precădere persoane cu energie feminină, deci puteți fi așa puteți perpetua de fapt o energie neplăcută, puteți resimți sentimente de invidie, de gelozie, de posesivitate, care vă pot duce în stări neplăcute și care vă pot crea inclusiv în planul fizic un anumit disconfort. De asemenea, acest lucru vă poate bloca și norocul în general, dar și norocul financiar, pentru că alimentați niște gânduri toxice, niște gânduri urâte și acest lucru să vă blocheze energia. Cu atât mai mult cu cât Jupiter are tendința de a mări ceea ce se întâmplă în viața voastră. Pot exista anumite blocaje din punct de vedere al principiilor de viață, al valorilor, puteți avea anumite mentalități învechite, de care țineți cu dinții, de care vă agățați cu orice preț, iar acestea nu vă mai folosesc în momentul real, în momentul prezent al vieții voastre. Atașamente față de persoane, de relații, de locuri, de idei, de credințe. Da? Puteți deveni extrem de fanatici cu anumite lucruri. Atenție la cei dintre voi care vă știți orientați în zona aceasta de religie, că puteți avea niște excese de hapotnicism. Deci încercați cumva să vă găsiți echilibrul, să fiți cât mai ponderați cu putință, pentru că în acest mod haotic nu faceți decât să vă amplificați supărările, frustrările, problemele și să stați într-o stare continuă de agitație și de haos, lucru pe care sunt convinsă că nu vi-l doriți și cred că nimeni nu și-l dorește. Însă cheia este la voi, la modul în care reușiți să gestionați totuși aceste energii într-un mod onorabil pentru voi, într-un mod în care să vă păstrați integritatea, demnitatea, respectul și în care să nu creați haos în jurul vostru. Deci un început de lună extrem de intens, mai ales că pe data de 2 noiembrie
Mercur va intra în semnul opus vouă, în zodia Săgetător, așadar felul în care veți comunica va fi unul extrem de impulsiv, de certăreț. Atenție la bârfă, dragilor, la zvonuri, la ce lansați despre alte persoane, pentru că nu uitați că ne aflăm într-un an cu puternică energie karmică, se fac plăți karmice, totul se întoarce cu o viteză extraordinară, așa că este benefic să fiți atenți atât la gândurile voastre, cât și la cuvintele, la vorbele voastre, la gesturile voastre. Deci încercați totuși să vă focusați pe propria persoană, pe dezvoltarea voastră, pe evoluția voastră, pe nevoile și dorințele voastre, nu pe ce se întâmplă în jurul vostru și pe modul în care ați vrea de fapt ca oamenii din jur să vă trateze sau să fie sau să se comporte față de voi. Așadar, fiți cu băgare de seamă la modul în care vă exprimați și la modul în care comunicați ceea ce se află în interiorul vostru, în planul acela ascuns al vieții voastre. Atenție la secrete, la minciuni, pentru că acum pot ieși la suprafață. Dacă vă știți cu musca pe căciulă, pregătiți-vă, pentru că pot fi dezvăluite lucruri pe care le-ați ascuns sau pe care le-ați făcut într-un mod îndoielnic. Dacă ați păcălit pe cineva, dacă ați încercat să manipulați o anumită situație, ei bine, aceste lucruri pot fi descoperite și pot complica situația în care deja vă aflați. Mare grijă și multă atenție, dragilor! Mijlocul lunii pentru voi va aduce tranzitul lunii prin zodia voastră în intervalul 17-18, când luna va trece imediat după faza de apogeu, de lună plină din semnul vecin vouă, din zodia Taur, ceea ce înseamnă că veți resimți foarte puternic emoțiile la mijlocul lunii. Posibil să nu reușiți să le gestionați deloc bine, să fiți impulsivi, să vă certați cu oamenii din jurul vostru, să vă stricați anumite relații de prietenie sau anumite relații cu colegii de la locul de muncă. Atenție din nou, la bârfă, la zvonuri, la secrete, la chestiuni ascunse, la minciuni, la păcăleli, la tot ce are legătură cu zona aceasta, pentru că aceste lucruri doar vă vor spori o stare de disconfort, o stare de tensiune, de neplăcere. Luna va tranzita casa relațiilor amoroase, casa relației cu copiii, a relației cu banii, așadar lucrurile vor fi extrem de tensionate. Pentru voi este o lună dificilă, luna noiembrie, pentru că aspectele de pe cer vă pun în niște contexte provocatoare, în niște contexte de fapt care v-ar ajuta să evoluați dacă ați înțelege ce să faceți cu ele. Dacă veți sta în poziția de victimă în care să considerați că universul are ceva personal cu voi, că toți oamenii din jur premeditează, că au chestiuni cumva în defavoarea voastră, e bine, pierdeți timp, pierdeți resurse și nu faceți nimic constructiv. De aceea cred că cel mai benefic ar fi să vă concentrați pe propria persoană și să vă trasați o direcție mai clară asupra dezvoltării voastre personale, asupra evoluției voastre. Așadar, atenție, pot fi blocaje la mijlocul lunii și pe parte de bani, și pe parte de șanse și de oportunități, și pe parte de relații, da? Deci vă puteți simți blocați, iar acest lucru să vă frustreze într-atât încât să împrăștiați aceste lucruri pe cei din jurul vostru și în acest mod să riscați să vă stricați relațiile cu aceștia. Finalul de lună, nici el nu este printre cele mai ușoare, însă ar fi benefic ca pe final de lună să vă trageți niște concluzii legate de evenimentele care au avut loc pe durata lunii noiembrie și asupra modului în care v-ați tot simțit. Să încercați să reflectați asupra modului în care vă puteți ocupa de voi, al modului în care vă puteți ocupa de copiii voștri acolo unde este cazul. Aveți nevoie să vă asumați mai mult responsabilitatea ideii de părinte, de a fi mult mai implicați, mult mai sinceri, mult mai onești, de a reprezenta un exemplu pozitiv pentru copiii voștri, da? Nu doar să le cereți lor fel de lucruri sau fel de atitudini, de comportamente, dacă voi nu sunteți la nivelul la care aveți pretenția ca cei mici sau adolescenții din viața voastră să se ridice. Deci, întâi de toate aveți nevoie să vă ocupați de voi, să fiți voi cei care oferă un exemplu concludent a ceea ce cereți de fapt. Deci fiți cu băgare de seamă la toate aceste atitudini, la toate aceste chestiuni care vă țin pe loc, care vă blochează energia.
Tot ce se întâmplă din pricina voastră, să știți, nu este nimeni care vă transmite gânduri, energii negative, pur și simplu voi în mintea voastră vă creați realitatea actuală în care trăiți. Și atunci, ca să schimbați ceva, aveți nevoie să schimbați ceva în mintea voastră, în felul vostru de a fi, în caracterul vostru, în personalitatea voastră, în sufletele voastre și tot așa. Restricții vor fi în continuare în parte de relație, dar și pe parte de carieră. Pot apărea tot felul de obstacole. Atenție că pot fi dezvăluite anumite chestiuni de la locul de muncă. Poate că ați greșit ceva și ați încercat să ascundeți acest lucru, poate ați profitat de anumite beneficii sau poate ați profitat de anumite relații la locul de muncă în interes propriu, iar acum lucrurile pot ieși la suprafață și să fiți văzuți într-o lumină neplăcută, reputația voastră să aibă de suferit. Deci este o lună care vă pune foarte mult la încercare. Principiile de viață, comportamentul, atitudinea, comunicarea și tot așa sunteți testați pe durata lunii noiembrie din multe puncte de vedere. Acum ce alegeți voi să faceți, bineînțeles, este decizia voastră. Eu v-am spus care sunt predispozițiile pe cer pentru voi. Sper din suflet să vă găsiți puterea interioară, răbdarea și înțelepciunea de a gestiona cât mai matur și cât mai înțelept toate aceste lucruri care vin către voi, astfel încât să depășiți cu bine, dragilor, aceste energii. Acestea sunt informațiile din punct de vedere astrologic pentru toți cei dintre voi care aveți legătură directă cu energia zodiei Gemeni în luna noiembrie. Așa cum v-am obișnuit, am să extrag și câteva mesaje de la cărțile oracol, pentru că în luna noiembrie, pe data de 8, avem marea sărbătoare a Sfinților Arhanghel Mihail și Gavril. Am ales oracolele celor doi arhangheli și am să încep cu Arhanghelul Mihail să vedem ce mesaj are acesta pentru voi în luna noiembrie. Bun, un mesaj deja a vrut să iasă. Haideți să vedem dacă mai există și un alt mesaj. Ei bine, nu. Arhanghelul Mihail vă transmite să vă lăsați pe mâna lui Dumnezeu și a îngerilor pentru susținere și suport, adică să aveți credință, dar acea credință venită, izvorâtă din suflet, nu din minte, dragilor. Apropo de ce vă spuneam la începutul videoclipului cu pericolul de a deveni habotnici în credința voastră, în principiile voastre. Deci renunțați la control, dar într-un mod intuitiv, din suflet faceți lucrurile, nu din mintea voastră. Haideți să vedem și mesajul Arhanghelului Gabriel pentru voi, dragilor, în luna noiembrie. Vedem. Se pare că acest mesaj se lasă așteptat. Dragilor, voi aveți nevoie să ascultați de iubire, de iubirea din sufletele voastre, de iubirea divină. Nu lăsați frica să vă distragă de la misiunea voastră divină. Deci iubirea sinceră, onestă, izvorâtă din suflet, vă poate salva, dragilor, și vă poate ajuta să vă găsiți calea, liniștea și pacea. Acestea sunt și mesajele cărților oracol. În speranța că mi-ați rămas aproape până la finalul acestui video, vă mulțumesc și vă invit să apreciați și să distribuiți acest video tuturor celor cărora credeți că le va fi de folos. Vă doresc ca luna noiembrie să aducă în viețile voastre toate binecuvântările de care aveți nevoie. Vă pup, vă îmbrățișez și pe data viitoare. Pa, pa!